În această dimineață aș dori să citesc un cuvânt din Scriptură, de aceea vă rog să vă ridicați și dumneavoastră. Nu știu dacă am mai citit cuvântul acesta, dar mi s-a părut potrivit mie și pentru noi, ca și biserică, ca și copii al lui Dumnezeu, un cuvânt din Iosua, din capitolul 7, din capitolul 7, Iosua, capitolul 7, versetul 6 și terminând cu versetul 10, cuvântul Domnului spune în felul următor. Pagina biblică 239. Iosua 7 cu 6. Iosua și-a sfâșiat hainele și s-a aruncat cu fața la pământ până seara înaintea chivotului Domnului. Și el și bătrânii lui Israel și-au presărat capul cu țărână. Iosua a zis: Ah, Doamne Dumnezeule, pentru ce ai trecut pe poporul acesta Iordanul, ca să ne dai în mâinile amoriților și să ne prăpădești? De am fi știut să rămânem de cealaltă parte a Iordanului. Dar, Doamne, ce vor zice după ce Israel a dat dosul înaintea vrăjmașilor lui? Cananiții și toți locuitorii țării vor afla și ne vor înconjura și ne vor șterge numele de pe pământ. Și ce vei face tu, numelui tău cel mare? Versetul 10. Domnul a zis lui Iosua: scoală-te, pentru ce stai culcat astfel pe fața ta? Amin. Vă invit să reocupați locurile. În această dimineață aș dori să privim la textul acesta, dar înainte de textul acesta am spus și joi la subsol și vreau să vedem încă un lucru sau încă un aspect în viața de credință. Se amintea la timpul de rugăciune fratele Petrică, amintea lucrul acesta. Spune, dacă am crede noi tot cuvântul lui Dumnezeu sau toate promisiunile lui Dumnezeu, în această dimineață vreau să vă încurajez la același lucru. Ar fi bine și este indicat și este de dorit și eu cred că noi credem promisiunile lui Dumnezeu. În această dimineață vreau să vă spun că cuvântul lui Dumnezeu este bazat sau este ca un schelet, dacă vreți, ca un schelet metalic pe care este pusă Scriptura. Iar scheletul acesta metalic pe care este așezată toată Scriptura sunt făgăduințele lui Dumnezeu. Făgăduințele lui Dumnezeu sunt lăsate în Scriptură și pe făgăduințele acestea Dumnezeu a conceput sau a așezat Scriptura. Vreau să vă spun că făgăduințele lui Dumnezeu sunt da și amin. Și nu mai facem făgăduințe. Vreau să spun că da, am promis la 2 familii că o să le vizitez, dar n-am ajuns, dar n-am spus când mă duc, da? Am făcut o făgăduință, dar încă nu e împlinită. Dar Dumnezeu, vreau să vă spun că ceea ce promite Dumnezeu duce la îndeplinire, glorie Domnului. De aceea, în această dimineață vreau să vă spun că Scriptura este presărată cu promisiuni din partea lui Dumnezeu, care sunt lăsate aici, sunt lăsate cu un scop precis, cu un scop bine determinat, pentru ca eu în viața de credință să am biruință. De aceea sunt lăsate promisiunile lui Dumnezeu pe paginile Sfintelor Scripturi. Cineva a studiat aceste promisiuni și a spus că sunt mai mult de 7.000 de promisiuni. Cuvântul lui Dumnezeu, promisiuni lăsate pentru poporul său și pentru biserica sa și în același timp și pentru noi în această dimineață. Promisiuni pe care trebuie să ne clădim viața ca să avem o viață de biruință și Domnul să ne ajute. Din cartea Genese, Dumnezeu, după ce Adam și Eva cade în păcat, face o promisiune și spune, știi ce, va veni vremea când sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui. A fost o promisiune făcută de Dumnezeu și la împlinirea vremii a venit Hristos din cer, a fost batjocorit, a fost răstignit pe o cruce și acolo la cruce Dumnezeu a adus biruință asupra șarpelui, asupra diavolului, asupra morții și asupra bolii. Glorificat să fie numele Domnului. Tot ceea ce promite Dumnezeu prin cuvântul Evangheliei este pentru binele nostru spiritual, pentru îmbărbătarea noastră și pentru o victorie de asemenea la nivel spiritual, glorie Domnului. Dragii mei, toți oamenii mari ai Scripturii și-au bazat viața pe promisiunile lui Dumnezeu, nu pe altceva, ci pe promisiunile lui Dumnezeu. Vă amintiți de asemenea de Avram, pe care Dumnezeu îl cheamă și spune, Avram, ieși din țara ta, din seminția ta și du-te într-o țară pe care ți-o voi arăta.
Ce înseamnă lucrul acesta? Este o promisiune din partea lui Dumnezeu pentru viața lui Avram. Și Avram începe și se pune în mișcare. Viața lui Avram era bazată pe promisiunile lui Dumnezeu. Dragii mei, vreau să vă spun că la fel ca și Avram a făcut și Noe. Dumnezeu a spus lui Noe, știi ce, la un moment dat va veni ploaie și va veni potop. Noe nu știa ce înseamnă cuvântul ploaie și potop și Dumnezeu explică, știi ce, va veni apă de sus aia ploaie și va veni de jos și va acoperi pământul. Ăsta înseamnă potop. Și spune Noe, da, acum înțeleg. Și spune, îți fac o promisiune, fă-ți un chivot prin care vei scăpa tu și casa ta. Și Noe ascultă de promisiunea lui Dumnezeu și se bazează pe promisiunea lui Dumnezeu și este salvat. Vreau să spun această dimineață, dacă vrei să fii salvat și să ajungi în împărăția lui Dumnezeu, bazează-te pe promisiunile lui Dumnezeu și vei fi un om binecuvântat. În Evrei ne spune de asemenea despre pleiada oamenilor aceia a credinței, dar toți oamenii credinței și-au bazat credința pe ceva. Știți pe ce și-au bazat-o? Pe promisiunile lui Dumnezeu. Vorbește de Noe, vorbește de Avram, despre Isaac și Iacob și spune toți aceștia au mers, au ajuns în Canaan, dar ei așteptau o altă promisiune, spune promisiunea lui Dumnezeu, spune ei au locuit în corturi pentru că s-au bazat, sau viața lor a fost bazată pe promisiunea lui Dumnezeu și așteptau o cetate cu temelii tari, o cetate a cărei meșter și ziditor era Dumnezeu. Toți oamenii și-au bazat viața pe promisiunile lui Dumnezeu și au fost victorioși. Dacă vrei să fii victorios, dacă vreau să fii victorios ca și biserică, trebuie să ne bazăm viața pe promisiunile lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Vreau să vă spun că câteodată ne trezim dimineața și parcă suntem singuri. Poate așteptăm cineva să ne sune, cineva să ne încurajeze. Ne uităm în jur, vedem că afară plouă, e ignorat și ne simțim extrem de singuri. Nu întotdeauna, dar câteodată poate vi s-a întâmplat și dumneavoastră. Iar cuvântul Domnului vine și spune și face o promisiune. Când te simți singur, părăsit și abandonat, Dumnezeu îi se arată lui Gedeon și spune, Domnul este cu tine, viteazule. Dragul meu, ia promisiunea asta pentru viața ta când te simți singur și bazează-te pe promisiunea aceasta, că nu ești singur, ci Dumnezeu este cu tine. În Noul Testament, Domnul Iisus Hristos face din nou o promisiune și spune, iată, eu voi fi cu cine? Cu voi. Când? Și când te simți singur și abandonat, trist și părăsit, spune o cântare, atunci să-ți amintești și să-ți bazezi viața pe promisiunea lui Dumnezeu. Pentru că spune, eu, iată, voi fi cu voi. Când? În toate zilele și până la sfârșitul veacului. Glorie Domnului! Dragii mei, câteodată ne trezim dimineața și ne simțim triști și ne apucă panica. Vedem că Putin face declarații, ministrul de interne sau al nostru și-a dat demisia și facturile cresc și ne apucă parcă îngrijorarea și spunem, ce va fi oare de ziua de mâine? Vreau să vă spun că atunci când ne apucă îngrijorarea, când vine îngrijorarea în viața noastră, trebuie să ne bazăm din nou pe promisiunile lui Dumnezeu. Și spune, dacă ai îngrijorări în Filipeni, spune îngrijorările tale lui Hristos și Dumnezeu, adică Hristos sau Dumnezeu, îți va umple inima de pace și de siguranță. În această dimineață vreau să vă îndemn, bazați-vă viața de credință pe promisiunile lui Dumnezeu. În același timp vreau să vă dau un exemplu și să vedem ce înseamnă să îți bazezi viața pe promisiunile lui Dumnezeu. Așa cum am văzut, oamenii mari credințe au făcut-o și au ieșit biruitori. În același timp vreau să vă spun că câteodată avem sentimente contradictorii în viața noastră și parcă simt sau nu simt. Câteodată avem lucruri sau probleme de înfruntat și le vedem în fața noastră și atunci parcă nu ne vine să ne bazăm pe cuvântul lui Dumnezeu. Dar vreau să vă spun această dimineață că trebuie să ne bazăm viața pe promisiunile lui Dumnezeu. În același timp vreau să vă spun această dimineață și să avem un exemplu în fața ochilor. Când Dumnezeu îi vorbește lui Moise și spune, Moise, du-te și scoate pe poporul meu din Egipt, să-l traversezi prin deșert și să-l duci în țara promisă. Moise a îndeplinit cuvântul lui Dumnezeu, promisiunea lui Dumnezeu era valabilă și spune, pentru voi am o promisiune, o țară în care va curge lapte și miere, glorificat să fie numele Domnului. Dar intrarea în țara aceasta promisă era condiționată de ceva, de să crezi în promisiunea lui Dumnezeu. Știți ideea sau contextul în care sunt trimisă 12 iscoade și se întorc de la cercetarea țării promise, vin înapoi. Și 10 dintre ei spune, țara este așa cum a promis Dumnezeu. Dar știți ce? Nu putem intra. Dumnezeu a făcut o făgăduință că vom intra, dar cei 10 au spus și ce? Noi nu putem intra acolo. Dar pe ce și-au bazat ei viața sau argumentația?
pe faptul că n-au crezut în promisiunea lui Dumnezeu și nici n-au intrat. Ca să intri în țara promisă, trebuie să te bazezi pe promisiunile lui Dumnezeu și vei intra. Au fost doi oameni însă acolo și au spus, ce? Noi simțim că uriașii sunt mai puternici ca noi. Noi vedem că cetățile sunt mai întărite, au un armament mult mai tare ca a nostru. Noi și simțim parcă un pic de frică, dar noi ne bazăm pe promisiunea lui Dumnezeu, pentru că a spus că ne va duce în țara promisă și noi credem în promisiunea aceasta că vom intra în țară. Și vreau să vă spun că Iosua și Caleb, așa cum bine știți, au intrat în țara promisă pentru că s-au bazat pe promisiunile lui Dumnezeu. Pe ce îți clădești viața? Pe frică? Pe faptul că este război sau criză economică sau va veni sau nu va veni, vor tăia gazul, vor exploda conductele de gaz de sub mare sau de sub ocean și nu vom avea cu ce să ne încălzim la iarnă? Credința sau viața noastră va trebui bazată pe cuvântul lui Dumnezeu. Scriptura spune, n-am văzut pe cel neprihănit, este o promisiune, părăsit, și nici pe urmașii lui cerșindu-și pâinea. Ia promisiunea asta pentru viața ta, poate salariul sau bugetul e mic, poate va trebui să tai din curent sau din gaz. Ia promisiunea aceasta pentru viața ta. Este o promisiune pe care ți-a lăsat-o Dumnezeu ca să fii biruitor. Nu vei fi nici părăsit și Dumnezeu nu te va abandona și n-ai să îți cercești pâinea, pentru că Dumnezeu îți va purta de grijă, glorie Domnului. Dați-mi voi în această dimineață să vă mai aduc în fața dumneavoastră încă un exemplu. Îl știți pe Pavel și pe Sila. Pleacă într-o cetate, Filip, acolo fac ceva și ajung în închisoare. Fac ceva, scot un drac afară dintr-o femeie și oamenii bagă în închisoare. Și oamenii aceștia au într-o situație destul de precară, putem spune noi. Și vreau să subliniez, nu vreau să spun mai mult, dar vreau să subliniez faptul că dacă ești credincios sau ești mântuit, vei fi și pe munte câteodată, dar vei fi și în val. Uitați-vă la Pavel și la Sila, îl slujau pe Dumnezeu, dar de data aceasta erau undeva jos, erau în închisoare cu picioarele și cu mâinile în butuci, așa cum știți, și oamenii aceștia stăteau acolo, era miezul nopții. Și vreau să vă spun că oamenii aceștia puteau să-și plângă de milă, să spună, vânătăile astea serioase, ăștia ne-au închis și nu știm ce ne așteaptă. Dar oamenii aceștia nu erau bazați pe ceea ce simțeau sau pe ceea ce se vedea, ci erau bazați pe promisiunile lui Dumnezeu. Ei știau că acolo în închisoare Dumnezeu este cu ei. Dragul meu, când treci prin situații dificile, nu te uita la contexte, nu te uita la simțăminte sau la sentimentele tale. Bazează-te pe cuvântul lui Dumnezeu. A promis că va fi cu tine și este cu tine în fiecare zi. David spune, când voi trece prin vara al morții, știu un lucru, că El este cu mine. El nu ne părăsește niciodată, glorie Domnului. Erau închiși acolo, simțămintele nu le spuneau altceva decât să stea liniștiți, cu picioarele în butuci, dar oamenii aceștia știau că Hristos este cu ei. Și au spus, dacă noi am pierdut avere, am pierdut libertate, ne așteaptă o sentință, nu știm ce sentință ne așteaptă, am pierdut totul, dar îl avem pe Hristos. Erau cei mai câștigați oameni, se amintea aici la timpul de rugăciune sau la predică, nu mai știu exact. Poți să ai totul, poți să ai mașină, bogății, cont în bancă. Dacă nu l-ai pe Hristos, ești cel mai nenorocit de pe pământul acesta. Dar că l-ai pe Hristos și le-ai pierdut toate, ai totul, pentru că Hristos îți va oferi cerul, glorie Domnului. Și oamenii aceștia stăteau în butuci și au spus, știi ce, eu știu că Hristos este cu noi. Și au început să cânte. Uitați-vă, în strâmtorare, în necaz, în recesiune economică, în scumpirea gazului, oamenii aceștia se bucureau pentru că l-aveau pe Domnul și spune că au început să cânte, nu cântări de jale, ci cântări de laudă la adresa lui Dumnezeu. Și a spus, Domnul este cu noi aici, chiar în pușcărie, și lăudau pe Dumnezeu, s-au bazat pe promisiunea aceasta. Și vreau să spun, când te bazezi pe promisiunea lui Dumnezeu, Dumnezeu lucrează, glorie Domnului. Ei n-au știut că pe la miezul nopții se aude un vâjit sau un cutremur puternic și legăturile fiecăruia cad. Atunci când ne bazăm pe promisiunea lui Dumnezeu că este cu noi în fiecare zi, vreau să spun că problemele sau dificultățile vor dispărea din viața noastră, pentru că este prezent El. Oamenii aceștia, ne spune Scriptura, că nu au ieșit afară, că nici cerul a cerut o făclie, a sărit în lontru, s-a uitat acolo și a spus, ce se întâmplă cu voi aici? Spune, un lucru neobișnuit, este ceva supranatural. I-a luat și i-a dus acasă și a spus, vreau ca Dumnezeul acesta pe care îl aveți voi să-l am și eu. Și vreau să vă spun că mântuirea noastră se bazează pe promisiunea lui Dumnezeu. Poate n-ai știut, chiar și mântuirea sau viața de credință ți s-a bazat și se bazează pe promisiunea lui Dumnezeu, care a spus,
Ioan 3,16. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă ce anume? Viață veșnică. Ce asta? Este o promisiune din partea lui Dumnezeu. Și dacă crezi în această promisiune, beneficiezi de mântuirea Lui. Glorie Domnului. Și temnicerul acesta a văzut oamenii aceștia bazați pe promisiunile lui Dumnezeu și atunci când ne bazăm pe promisiunile lui Dumnezeu, oamenii din jur văd lucrul acesta și spune, stai un pic, ăștia sunt bucuroși, ăștia laud pe Dumnezeu, ceva se întâmplă. Și omul acesta a sărit cu lumina înăuntru, i-a dus acasă, le-a spărat rănile și a spus, vreau să am și eu mântuirea aceasta. Și a pus Pavel, știi ce? Trebuie să crezi în promisiunea lui Dumnezeu. Și a spus, știi ce? Cred. Și ne spune Scriptura că el a crezut în promisiunea lui Dumnezeu, a fost mântuit el și toată casa lui, glorie Domnului. Dragii mei, promisiunile lui Dumnezeu nu se împlinesc 1% sau 1 la 1 milion, ci promisiunile lui Dumnezeu se împlinesc 100%, pentru că El este Dumnezeu adevărat și veghează asupra cuvântului Său ca să se împlinească, glorie Domnului. Avem promisiuni extraordinare și noi ne bazăm pe aceste promisiuni. Domnul Iisus Hristos s-a uitat la ucenici și erau triști cum suntem și noi triști câteodată. Ne întâlnim unii cu alții și suntem câteodată bulversați, câteodată suntem fericiți. S-a uitat la ei și erau triști și a spus pleci. S-a spus plec ca să vă pregătesc un loc. Și zice, să vă bucurați că eu sunt acolo să vă pregătesc un loc. Și vă fac o promisiune, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Ce promisiuni extraordinare! Un Dumnezeu care s-a dus să ne pregătească un loc în cer și a promis. Și noi credem promisiunea aceasta că va reveni pe nor de slabă. Trâmbița va suna, morții vor învia, cei care n-au murit vor fi schimbați în trupul de slavă și vor întâmpina pe Domnul în văzduh și vom fi totdeauna cu Domnul. Glorie Domnului! Dragii mei, vrei să ai o viață de biruință? Bazează viața pe promisiunile lui Dumnezeu. Nu te lăsa înșelat de diavolul, să spună, bă, tu nu ești nimeni, noi suntem copiii lui Dumnezeu. Tu ești un mare păcătos, în parte așa am fost, dar acum suntem sfinții lui Dumnezeu. Tu nu ai pe nimeni, noi avem un Tată în ceruri care ne poartă de grijă în fiecare zi și care este cu noi în fiecare zi, glorie Domnului. Noi nu suntem abandonați și noi suntem susținuți de Dumnezeu în fiecare zi. Diavolul vrea să ne distrugă, Dumnezeu vrea să ne salveze. Pe cine îl crezi în această dimineață? Pe Dumnezeu. Atunci bazează-ți viața pe promisiunile lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne! Amin. În această dimineață, încă un cuvânt tot de încurajare, da? Acum mai sunt și de mustrare, dar este de încurajare în această dimineață. Iosua, textul ne spune că Dumnezeu îi duce în țara promisă și Scriptura spune că au fost 7 ani de glorie a poporului Israel. Glorie! Până atunci mai erau bătuți, până atunci au fost în deșert, au suferit de foame, de sete, dar au început 7 ani de glorie a poporului lui Dumnezeu. Au intrat în țara promisă. Dumnezeu a spus lui Iosua, voi fi cu tine, îmbărbătează-te. Și țara aceasta, oriunde va călca talpa piciorului tău, ți-o voi da ție, glorie. 7 ani de victorie a poporului Israel. Dar vreau să vă spun că în cei 7 ani de glorie a fost și o înfrângere, o singură înfrângere. M-am gândit că pentru mine și poate și pentru dumneavoastră v-ar prinde bine câteva sau niște zile glorioase, așa-i? Să vii la biserică, să te bucuri, să fie har în adunare, să poți să iubești pe toți, să poți să ierți pe toți, să pleci de aici îmbărbătat, să se simtă ceva la nivelul Duhului, o comuniune. Aș vrea să vă spun că se poate. Dumnezeu nu ne-a chemat să ne târâm viața de credință sau să ne târăim viața de credință, ci Dumnezeu ne-a chemat să o trăim la plenar, da? Era un cuvânt în vechiul regim, plenar, adică total. Doamne ajută-ne! Spune, Domnul Iisus Hristos a venit ca oile să aibă viață și nu o viață de aia, știți? Câteodată și eu sunt mai trist și mai abătut și umerii mei plecând trist. Dar spune că Domnul Iisus Hristos a venit ca oile să aibă viață și să o aibă din belșug. Adică Dumnezeu ne cheamă să trăim pe înălțimi, undeva sus. Nu undeva jos, în groapă, în morcirlă, în autocompătimire, în dispreț de sine. Nu, Dumnezeu ne-a chemat să trăim pe promisiunile lui Dumnezeu, bazați pe promisiunile lui Dumnezeu, undeva la înălțime, să respirăm aerul rarefiat al promisiunilor. Doamne, ajută-ne! Dar totuși, în viața lui Iosua este un moment când Iosua este bătut. Scriptura ne spune că în momentul acela, după cucerirea Ierihonului, a fost o mare biruință,
ne spune că cineva a păcătuit din popor și Dumnezeu a spus, știi ce, Iosua, trebuie să rezolv problema aceasta. Pe scurt, vreau să spun, Acan a luat ceea ce nu era îngăduit să ia din prada de război. A spus toată prada de război să fie închinată, să dusă în visteria casei Domnului. Dumnezeu îi proteja pe poporul Israel. Știți de ce îi proteja? Acolo erau haine scumpe, era aur, era arginți. Și Dumnezeu a spus, măi, ăștia sunt veniți din Egipt, au trecut prin pustie. Acum dacă dau de bogăție și își umple acolo cufărele și își umple cortul cu bani și cu galbeni, nu-și mai pun încrederea în mine. Și a spus, toate aceste lucruri, știi ce? Să le duceți la visteria casei Domnului, pentru că voi trebuie să vă bazați și să aveți încredere în mine, nu în bogățiile nestatornice și pieritoare. De aceea Iacov spune peste veacuri și ne spune nouă în această zi, spune, îndeamnă pe bogații veacului acestuia să nu-și pună încrederea sau nădejdea în niște bogății. Cum sunt bogățiile? Nestatornice. Acan și-a pus încrederea în bogății și a spus Dumnezeu ce a spus, dar eu am aurul aici și eu că ăsta dacă vin vremuri de criză, îi scos de aici, îi schimb în euro, îi schimb în lire și mă rezolv. Adică dacă cumva vin vremuri de criză, eu mă bazez pe lucrurile materiale. Și Dumnezeu a spus, știi ce, încrederea voastră trebuie să fie în mine, de aceea toate lucrurile materiale la casa Domnului. Dar omul acesta, așa cum am spus, nu și-a pus încrederea în Domnul. Doamne, ajută-ne să ne punem încrederea în Tine. Amin? Nu în bogățiile nestatornice. Poporul dă înapoi, poporul are un regres, Iosua rezolvă situația, dar vreau să vă spun în această dimineață că Iosua face un lucru. Și uitați ce rugăciune face Iosua. Iosua nu face o rugăciune de biruitor sau un om care învinge, ci Iosua face o rugăciune în care este terminat, dacă vreți. Iosua în rugăciunea asta spune, Doamne, ne-ai adus aici ca ceilalți din jur să vadă că am luat bătaie și acum ne vor înconjura și ne vor nimici de tot. Adică a fost un moment în care n-a mai privit și el la făgăduințele lui Dumnezeu, ci a privit la context. A privit la sentiment și a spus, s-a culcat cu fața la pământ. Le spune Scriptura că probabil s-a târât în cortul lui și a spus, mă, ce înfrângere rușinoasă. Vreau să spun că atunci când generalii veneau la Iosua în cor să-i dea raportul, generalii se uitau la el, probabil schimbau câteva priviri, câteva vorbe și David îi simțea. Astea au fost vocile deznădejdii care veneau în mintea lui David. Și oamenii aceștia spuneau, parafrazez, da? Spuneau în felul următor, mă, David să fie liderul nostru, oare e un bun lider? Uite că am luat bătaie. S-ar putea să fi greșit liderul. Și David îi auzea. David s-a târât, deprimat în cortul lui și s-a pus cu fața la pământ, ne spune Scriptura, și a pus țărână în cap și s-a rugat, Doamne, auzind și vocile din exterior, auzea și vocea celui rău. Și își spunea și el în mintea lui, Doamne, dar chiar îți pentru slujba asta? Oare chiar îți pentru lideri? Uite, au luat bătaie. Oamenii au murit 36 de oameni din cauza mea, pentru că ei n-au fost un strateg și un lider bun. Și Iosua s-a târât în cortul lui, era atât de deprimat încât a spus, Doamne, mai bine ne ține dincolo de Iordan, ăștia ne vor termina. Asta e perspectiva unui om care este căzut la pământ. În această dimineață vreau să spun că dacă cumva necazurile sau greutățile sau problemele vieții te-au trântit la pământ, poate mai auzi și din stânga și din dreapta. Cine? Fratele? Da, ăsta nu poate, da, ăsta nu se poate ridica. Dacă părinții lui au fost așa, cred că și el rămâne așa toată viața. Nu asculta vocile din jurul tău, ci ascultă-L pe Dumnezeu. În același timp nu asculta vocile din interiorul tău. Dacă ceilalți îți spun, vreau să spun că cea mai mare sau cea mai descurajatoare voce este vocea din mintea ta. Când tu ai o părere proastă despre tine, cum a avut și Iosua. Iosua s-a târât și a spus, Doamne Dumnezeule, dar după ce ne-ai adus? Dar Dumnezeu te-a adus, uite-te la promisiuni. Iosua, ridică-ți ochii în sus. Dumnezeu ți-a promis că îți va da țara promisă și Dumnezeu ți-o va da. Dar era momentul deprimării lui. Dragul meu, dacă ești în momentul deprimării tale, nu sta acolo prea mult timp. Știu, mai stăm acolo, dar nu sta mult timp. Dumnezeu se apropie de Iosua și uitați ce spune versetul 10. Domnul i-a zis lui Iosua, scoală-te, pentru ce stai culcat astfel pe fața ta? Dacă ești în momentul disperării, a deprimării, vreau să spun din partea Domnului, Domnul spune, scoală-te, nu mai sta acolo.
Dacă stai prea mult în deprimare, regresezi, este ca o spirală care te trage în jos din punct de vedere spiritual. Și Dumnezeu se apropie de Iosua, îl vede deprimat, îl vede că celălalt îl descurajează, îl vede pe Iosua că se descurajează pe sine însuși. Nu mai vede promisiunile lui Dumnezeu și spune Dumnezeul lui Iosua, este momentul să te scoli, nu mai sta culcat pe fața ta. În această dimineață vreau să spun același lucru și dumitale, și dumneavoastră, dar și mie. Scoală-te, nu mai sta culcat pe fața ta. Tu nu ai fost chemat de Dumnezeu în biserica sa ca noi să stăm undeva jos, căzuți, culcați cu fața la pământ, să ne plângem de milă, ci Dumnezeu ne-a chemat în biserica sa pentru că biserica sa este o biserică biruitoare, glorie Domnului. De aceea Domnul Iisus Hristos îi spunea lui Petru, Petre, îi spun ție ceva, îți fac o promisiune pe care te poți baza. Ne putem baza pe avion că zboară de aici până în Germania sau în Anglia, unde avem de mers. Dar nu ne bazăm pe cuvântul lui Dumnezeu. Se spune la timpul de rugăciune, da, fratele Pepi, da, dăm voie să spun Pepi, Domnul să-l binecuvinteze. Că nu ne mai credem cuvântul lui Dumnezeu. Credem că avionul zboară, credem că mașina ne duce până acasă, credem alte lucruri, dar nu mai credem ceea ce ne spune Dumnezeu. Doamne, ajută-ne să credem ceea ce ne spui Tu. Și Iosua stă culcat pe fața lui și Dumnezeu ne spune în această dimineață, scoală-te, ridică-te și spune Dumnezeu sau Domnul Iisus Hristos îi spune lui Petru, Petre, știi ce, îți spun despre biserica mea, că o voi clădi, o voi zidi, o voi consolida, biserica aceasta va fi biruitoare și vreau să spun, în confruntările cu diavolul, în confruntările cu duhurile, în acest conflict vreau să spun că eu voi proteja biserica mea și porțile locuinței morților nu o vor birui. Mai credem această promisiune sau nu mai credem? O auzim și trece pe lângă urechile noastre sau o credem? Doamne, ajută-ne să credem promisiunea aceasta. Tu ești chemat să fii biruitor, Tu ești chemat să te ridici, să stai în picioare și să ai biruință în numele lui Iisus Hristos. Apostolul Pavel spune în Efeseni, spune, și voi trebuie să vă îmbrăcați cu armătura aceasta și să rămâneți cum? În picioare, după ce veți fi biruit, ce anume? 50%? Totul. Ești chemat să te ridici și ești chemat să lupți pentru că Dumnezeu este de partea ta și îți va da biruința, glorie Domnului. Ești gata să te ridici? Amin. Ești gata să crezi promisiunile lui Dumnezeu? Amin? Amin. Dragii mei, aș vrea să vă încurajez, dacă noi am crede toate promisiunile lui Dumnezeu, cred că viața de credință ar arăta altcumva, ar arăta mai dinamică, mai frumoasă, mai zâmbitoare, da? Și mai zâmbitoare, și mai zâmbitori am fi. Amin? Pentru că Duhul Sfânt locuiește în noi și Duhul Sfânt lasă și bucurie peste viețile noastre. Apostolul Pavel spunea unde în biserici, bucurați-vă și se uita la ei și a spus, iară mai trebuie să vă spun, încă o dată, bucurați-vă. Dragii mei, să ne bucurăm, Dumnezeu este de partea noastră și Dumnezeu ne ridică din căderile noastre, glorie Domnului. Încă două exemple în această dimineață este despre fiul risipitor. Îl știți pe fiul acesta? Nu vreau să spun mai mult, da, despre fiii risipitori, poate cu altă ocazie. Să ne rugăm pentru ei. Domnul să-i întoarcă acasă. S-a dus și a cerut avere, a spus, tată, ești depășit de situație, dăm banii, eu plec la Cluj, să spunem, da? Plec banii, iau Cluj, investesc în Bitcoin, mă duc la IT, fac bani, nu cum faci tu aici la țară. Am plecat. Și tânărul acesta și-a luat banii și a plecat. Dar vreau să spun că n-a ajuns într-o situație prea fericită, n-a investit prea mult în Bitcoin și nici n-a ajuns la IT și a ajuns la porci. Era destul de rău pentru un tânăr evreu o astfel de carieră să ajungă la porci. Scriptura ne prezintă pe omul acesta undeva căzut la porci. Vreau să spun că în ultimă instanță tânărul acesta a ajuns încât să miroase lăturile porcilor și a spus, bă, dar miroase bine, dar chiar ar fi gustoase. Și a scos solnița din rucsac, a pus sare și a scos o furculiță din buzunar și când era gata să ia prima înghițitură, a spus, stai un pic, mă, eu ce fac aici? Mănânc cu porci? Eu am un tată, eu am un stăpân. Stăpânul acesta este tatăl meu. Și ne spune Scriptura că în momentul acela, știți ce a făcut tânărul acela? S-a ridicat. Știi ce trebuie să faci tu și cu mine în anumite momente din viață? Să te ridici, nu mai sta acolo. Nu asculta minciuna diavolului că tu poți să mânci din troaca porcilor, nu. Tu ai un tată sus în ceruri, numele tău este scris acolo. Dumnezeu te așteaptă acasă, tu ești un om binecuvântat, ți se pune o haină pe tine, inel, încălțăminte în picioare, tu ești un fiu, spune o poezie a lui Costache Ianid, tu ești un fiu al Tatălui Ceresc. Nu mai sta culcat pe fața ta, ridică-te și mergi înainte. Dumnezeu te așteaptă cu brațele deschise, glorie Domnului.
Aș vrea să spun că atunci când trecem prin situații dificile, mai trebuie să facem încă un lucru, să-L invităm pe Dumnezeu în viețile noastre. Cel care ne ridică, Cel care ne salvează, Cel care ne consolidează spiritual este Hristos Domnul. Atunci când treci prin faliment, invită-L pe Iisus în viața ta, invită-L pe Iisus în barca ta. Vreau să spun că fără Iisus falimentezi și falimentăm și oricine am fi, falimentăm. Vă amintiți de ilustrația aceea când o barcă se apropie de țărm? Au trudit, știți cât? O noapte. Nu știu, cei care ați lucrat 12 ore, le-am lucrat și eu 12 ore, o noapte întreagă, de la 7 la 7. Îți vinea să avea impresia că puteți să înconjori pământul. Era foarte lung. Oamenii aceștia au pescuit, ne spune Scriptura, o noapte întreagă, adică o noapte întreagă au aplicat metodele lor și a spus, metoda asta funcționează. Momeala asta cu siguranță va prinde. Dacă aruncăm plasa în partea stângă, este bine. A spus, aruncăm în partea dreaptă, o aruncăm peste cap, o aruncăm în zigzag, au făcut tot ce au putut. La un moment dat, se spune Scriptura că erau dezamăgiți. Da? Așa suntem și noi, în barca vieții, dezamăgiți, frustrați. N-a ieșit nimic, oare ce se întâmplă? Și au venit la țărm. Dar vedeți că atunci când Hristos intră în barca vieții lor, când Hristos este prezent acolo și îi ascultă de Hristos, situația se schimbă într-un mod radical. Dacă ești în depresie, dacă ești în cădere, dacă ești jos, invită-L pe Iisus în viața ta, în barca vieții tale și ascultă de El. Viața ta se va schimba sau se va transforma într-un mod radical și dramatic, adică va fi opusul a ceea ce a fost. Oamenii erau disperați, erau fără putere, fără vlagă, așa cum v-am arătat mai înainte, era probabil Petru cu omenii căzâți și a spus, am încercat. Și Hristos se urcă în barcă și spune, depărtează-o la adânc. Și a spus, Petre, vreau să spun ceva. În momentele acestea eu sunt în barca ta și tu, că dacă asculți de mine, vei avea o mare binecuvântare. N-a spus chiar așa, dar parafrazez. Dar, dragii mei, Dumnezeu este aici. Dacă îl inviți în barca vieții tale și dacă asculți de El, te așteaptă mari binecuvântări pentru viața ta, glorie Domnului. Ne spune Scriptura că s-a uitat și a spus, Doamne, dar noi am falimentat, nu știu dacă e posibil. Falimentul e prea mare, truda a fost prea puternică, 12 ore, toată noaptea ne-am trudit. Se mai poate întâmpla ceva? Vreau să spun că dintr-o viață sfărmată, făcută cioburi, Dumnezeu poate să facă o vază de cristal. Adică dintr-o viață care e la praf sau la pământ sau sub nivelul la care ne așteaptă Dumnezeu, Dumnezeu poate să ne facă asemenea chipului Fiului Său. Doamne, ajută-ne! Și Petru ascultă de cuvântul Mântuitorului și spune că a aruncat mreaja în partea dreaptă a corăbiei și nu știu dacă au tras-o cu entuziasm, dar vreau să vă spun că când a simțit că este împotrivire în plasă, a știut că ceva se întâmplă. Au tras-o lângă barcă și când a văzut lucrurile acestea a spus, Doamne, pleacă de la mine pentru că sunt un om păcătos. Dragii mei, în această dimineață vreau să vă spun că dacă noi invităm pe Hristos în barca vieții noastre, noi ascultăm de Hristos, te așteaptă mari binecuvântări și ridicări spirituale, glorificat să fie numele Domnului. Ne spune Scriptura că au tras și au avut o viață așa plină, dați-mi voie, spiritual, o viață așa pocăită, încât ceilalți au fost influențați. Și au spus, am prins așa mulțime mare de pești, pentru că Hristos ne-a ridicat moleșalea, ne-a ridicat falimentul, Dumnezeu ne-a dat belșug, adică o viață de biruință. Și prin viața ta de biruință poți să influențezi și pe ceilalți. Amin? Asta se întâmplă, la asta ne-a chemat Dumnezeu și a spus, voi sunteți sarea pământului și lumina lumii. Cu viața ta va trebui să influențezi, dar nu negativ, ci pozitiv pe cei din jur, ca să aibă și ei belșug spiritual, dați-mi voie să mă exprim așa. Au tras plasa și au spus, e prea mare, dacă o luăm toți peștii, dacă suntem așa habsâni încât să luăm toți peștii și nu îi împărțim cu ceilalți, să avem probleme, ni se duce și barca și peștii și rămânem fără nimic. Și a spus, în economia lui Dumnezeu știți că dacă dai, se mulțește, dacă păstrezi, pierzi între degete. Cam asta e economia lui Dumnezeu. Și a spus, e bine să facem, vă aminti o paranteză de bogatul acela care a spus, hambarele pline și cred că fac profit anul ăsta și mai mult. Cu totul că e criză, spunea cineva, un mare filantrop, a spus, cu totul că e criză, au făcut bani mai mulți. Așa a făcut și omul acesta și a spus, fac bani mai mulți, dar îi fac pentru mine, nu i-a făcut pentru celălalt. Și Dumnezeu a spus, ce? Ești un nebun și noaptea asta ți se ia sufletul. Și vreau să spun, bogățiile pe care le-ai strâns, ale cui vor fi?
Și Petru a învățat lecția aceasta și a împărțit cu cei din jur și Dumnezeu a fost o mare binecuvântare. Vreau să vă spun că Dumnezeu vrea să se folosească de viața ta, în primul rând să te restaureze, să mă restaureze și să restaureze și pe cei din jur. Doamne, ajută-ne! Încă un gând, dați-mi voie să, nu mult, un exemplu, da? Am citit undeva, nu știu dacă e chiar adevărat, dar istoria consemnează, este vorba despre bogății. Poate văd în viața mea, nu în viața mea, în viața mea, câteodată alerg și eu după lucrurile pământești. Vreau să vă spun că toate rămân aici. Dumnezeu ne-a pregătit o casă în cer. Oricât de bine o duci, oricât de condiții ți-ai face, Dumnezeu ne-a pregătit o casă în cer care nu se compară cu casa aceasta. Spune că cetatea aceea are temelii veșnice. Lucrurile pe care le strângem noi numai veșnice nu sunt, da? Mașina se duc kilometri și spune, chiar dacă nu e accidentată, e bătrână, trebuie să o schimb. Viața se subrezește, da, de la 50, vreau să vă spun, cei care n-aveți 50, de se simte, că ne ducem în jos, da? Te mai doare, ba în stânga, ba bate o bucșă, ba o rotulă, ba direcția, ți se mai pierde. Deci toate se deteriorează, dar vreau să vă spun că va veni ziua în împărăția lui Dumnezeu, când sănătatea va fi de nota 10. Glorie Domnului! De aceea Domnul Iisus Hristos spune, v-am pregătit o cetate ale cărei temelii sunt puternice sau sunt veșnice și ziditorul sau făuritorul acestei împărății este însuși Hristos. Vă dați seama ce lucruri ne așteaptă acolo în cer? Apostolul Pavel spune, imaginația oamenilor care fac filme și fac tot felul de scenarii, spune, nu s-au urcat la imaginația omului, așa sunt lucrurile care ne așteaptă pe noi în împărăția Lui. De aceea, haideți să mai lăsăm din ele, da? Vreau să vă spun că atunci când vrei să faci ceva, va trebui să renunți la lucrurile tale. Din timpul tău, din banii tăi, din sănătatea ta, din confortul tău, Doamne ajută-ne! Era un mare împărat, Alexandru Macedon, a cucerit aproape toată lumea locuibilă de atunci și omul acesta a fost înțepat de un țânțar și era pe patul morții, spun istorici, istoria spune, consemnează lucrul acesta, și se simțea că îi vine sfârșitul. Era un om fără Dumnezeu și fără nădejde. Dragii mei, atunci când noi se apropie sfârșitul, așa cum am spus, să vă ridicați ochii în sus și încă o paranteză mai mică, dar o paranteză într-o paranteză, de multe ori parcă ne speriem. Ce va fi? Cum va fi? Va fi război? Vor veni arme nucleare sau nu vor veni arme nucleare? Domnul Iisus Hristos spune, când veți auzi aceste lucruri, să nu vă uitați la știri și să vă ridicați privirea unde în sus, pentru că izbăvirea voastră este aproape. Glorie Domnului! Vom pleca de aici într-un loc mai bun. Glorie Domnului! Și împăratul acesta a cucerit toată lumea și a spus, sicriul meu vreau să fie dusă de cei mai buni doctori din împărăția mea. Și a spus, de ce? Ca să arăt lumii că în fața morții omul nu poate să facă nimic. A spus, bogățiile pe care le-am strâns, avea multe avuții. A spus să fie presărate de la palat până la mormânt și oamenii să vadă că bogățiile nu ajută la nimic în fața morții. Și al treilea lucru, spune, să scoateți mâinile prin sicriu. Nu se știe exact dacă s-a întâmplat chiar așa, dar el a spus. Să-mi scoateți mâinile afară din sicriu, să vadă lumea că dincolo nu voi lua cu mine nimic. Dragii mei, ce luăm dincolo? Nimic. În fața morții suntem egali. Când Dumnezeu ne cheamă, când trâmbița sună în dreptul meu sau în dreptul tău, pot fi cei mai buni doctori. Când Dumnezeu te cheamă acasă, pleci acasă. Pleci fără nimic, ai agonisit o viață întreagă, poate te-ai stresat, poate te-ai certat cu soțul sau soția, da? Asta o spun din experiență personală, poate te-ai certat, poate ai avut tensiuni din cauza bogățiilor. Vreau să spun, toate rămân aici, dar diavolul, da, am vrut să folosesc un cuvânt mai dur, da? Îmi permiteți, da? Dracul ne fură așa mult privirea, încât noi credem că vom trăi aici veșnic și credem că bogățiile aduc fericire. Cel care aduce fericire este Dumnezeu. Casa noastră nu e aici. Vom pleca fără nimic. Doar ce s-a acumulat în sufletul nostru, în caracterul nostru, ce s-a făcut pentru Dumnezeu va rămâne. Doamne, ajută-ne! Și nu vreau să mă repet, dar vreau mesajul sau concluzia în această dupămasă, dimineață, mă scuzați, este: nu mai sta culcat, ridică-te, tu ai fost chemat să fii biruitor, Hristos este de partea ta,
te așteaptă cerul și Hristos te va aștepta acolo cu brațele deschise. Va fi un loc la masa cerului și pentru tine. Este pregătit de acum. Este scris un bilețel. Nu știu dacă am fost la nunți în care este pregătit locul și scris numele acolo. Nu cumva să se încurce locul. Așa este la masa cerului. Este un bilețel, un scaun, un loc special pentru tine și pentru mine. De aceea, ridică-te, luptă, Hristos îți va da biruință și te așteaptă cer la masa Lui. Amin. Vă invit să vă ridicați și dumneavoastră în aceste momente, să ne rugăm înaintea Domnului, să mulțumim pentru dimineața aceasta, iar când rugăciunea în comun se va încheia prin fratele Toni, vom mulțumi Domnului și într-un mod individual.